Da, vedeți, dacă am ținut textul către Bogdan, am văzut ce scrie aici, așa că trebuie să mărturisesc că, într-adevăr, atunci când un actor citește din poeziile sale, putem vorbi despre un alter ego. Numai că de data asta, alter ego este spectatorul meu, alter ego-ul meu infidel, căruia la fiecare întâlnire caut să-i smulg jurăminte de statornică înțelegere și dragoste, și apoi îl port în mine singur, înșelându-mă că mă înțelege și mă iubește, ca să mai pot spera, și mai ales să uit ce-mi spune mereu la despărțire. O, bătrân capcangiu, ce pui în fiecare seară capcane moi la drumul mare, în propria ta capcană. Salut! Vizit! Bună seara, doamnă! Ia-mi inima. Sunt gata. Nu credeam că vii azi. Am încurcat data. Oricum, ești binevenită ca întotdeauna. Îți mulțumesc, doamnă, și-ți sărut mâna. Primește, te rog, în semn de cinstire, cea din urmă a mea amintire. Blidul acesta cu fructe și pâine, fosta mea cină de mâine. Biciul, alcătuire din cânepă și lemn, păpușă la început și îndemn pentru joaca blândă a copilelor, părul de cânepă i-a crescut în pasul zilelor, până ce primul bărbat i-a apucat trupul de-o palmă în palmă. Pletele ce așteptau mângâieri până ieri, le-a împletit cu o înjurătură și dintr-o scuturătură le-a pus mustăți și arnici și l-a făcut mici. De făi mare, femeie, venin ascuns într-o ureche din setea secetei avare, urcior cu vin de viță veche, înseninat cu aprigă răbdare. Femeie, cuptor de pâine cu spuză primitoare, ademenire pasului către adânc cu vadul, umbra bărbatului întoarsă între el și soare, răcoare, străvezie, purtând la butonieră iadul. Hei, bătrâne! Hei, bătrâne! Mai dă-ne un rând. Stau cu sufletul meu tihnit la masă. În fiecare toamnă pleacă, mă lasă. Nu e vina mea că a nimerit din greșeală în viața mea cenușiu hibernală. Hei, bătrâne, mai dă-ne un rând. Pasul lui era neostenită perindă, vorbele lui doar cânt și colindă. Cine dracul l-a învățat să se închine? Cum Dumnezeu de m-a nimerit tocmai pe mine? Hei, bătrâne, mai dă-ne un rând. Când o fi să ne revedem, suflete, de-o să fie, oferim un ultim gest de curtoazie. Ocolește-mă, uită-mă, pierde-mă într-o seară, rămâi la pieptul ei de veșnic nevârstnică vară. Hei, bătrâne, mai dă-ne un rând. În picioare se face răcoare. Termen. Când vorbele mele nu vor mai fi verbe, când suflarea mea nu va mai fi suflet, când ochii mei nu vor mai ochi, când brațele mele nu vor mai fi brâu, fruntea mea va rămâne un ultim gest, gândindu-te toată
ca pe o nouă religie. Vă mulțumesc frumos!